Deci da, am ajuns în sfârșit în Muntenegru, perla din Balcani sau bastionul rușilor sau Elveția Balcanilor sau ce alte denumiri vreți să mai dați, pentru că e un loc foarte renumit. Și munți, ai palmieri, deci ai palmieri și munți în același loc, cu marea, chiar dacă pare mai mult un lac, pentru că pe acolo ieși în mare, asta e ca un golf și pe acolo ieși în Marea Adriatică. Și iar munți, mare, golf. Ia uzi cum face vaporul ăla. Bă, ești nebun, nu știu dacă s-a auzit pe video. Ia. Uite prune acolo, e plin. Mama a fugit. Uite-i capul acolo, uite cum se uită la mine. Iar a fugit. Și am ajuns în Muntenegru. Am oprit aici la bar, dar nu prea se vede, că barul e undeva acolo în stânga. Nu cred că se vede. Cred că ăsta aici e bar. Ha? Uite cât am mai orat. E, și acum am ajuns în bar. Aici așa, la marea asta. Dacă iau pe aici așa. Mamă, ce praf a făcut ăsta. Marea din Muntenegru, la bar. Orașul de la mare. Aici e Marea Adriatică. E mai pietre așa, pietros. Dar e și nisip, văd. Asta e mai mult o plajă de oraș, cum ar fi în Constanța sau... Că nu e stațiune aici, este oraș. Al doilea cel mai mare, cred că, din Muntenegru după Podgorița.
Bă, dar n-am prins-o, bă. Uite acolo Bentley-ul. Zid ăsta a făcut cetate cu treață. Și am ajuns la cazarea din Muntenegru, în Kotor, mai mic, așa, deci la dublu preț față de aia din Borș, din Albania. Asta a fost 260 de euro pentru 2 nopți, deci 130 de euro pe noapte. Eu am, asta e pe aia, eu am standardul meu, care îl fac în orice țară în care mă duc, trebuie să fie maxim 50 de euro pe noapte. Acum, în Borș a fost cât 60. A trecut cu un pic, dar faza e că în Borș ai avut 2 camere. Adică, frate, 60 de euro și 2 camere, mai de înțeles. Dar aici îmi trece măsura de tot. 130 de euro pe noapte, o cameră. Apartament, o cameră. Deci ai kitcheneta asta, așa, baie, și aici ai un pat și încă unul. Și, mă rog, și aia e extensibil acolo. Da, foarte scump. Bine că clădirea asta e veche de 200 de ani, o să vă arăt eu, cică e veche de 200 de ani, o să vă arăt pe hol acolo când cobor. Deci plătești pentru asta, că e veche clădirea, și plătești pentru locație. Plătești pentru locația asta aici, unde ești chiar în Kotor, chiar în golful ăsta din Kotor. Uite, acolo e vaporul ăla, e plin de turiști, plin de asiatici, caipanezi, toate popoarele, toate neamurile pe aici. Și aici plajele sunt mai mult pontoanele astea de sar după ponton. Fiecare locație are câte un ponton al lor. Dar parcă e mai frumos decât în Albania, mi se pare, nu știu. Și aici ai și copaci, nu știu, și multă lume plin pe străzi. Și multă lume plin pe străzi, plin. Și aici, ce-o fi ăsta? Ia că mai ai aici încă o... A? Ce asta, mă, frate? Bă, e pun să de pe aici. Ia. Să sare aici jos. Ca... Assassin's Creed. Să bag și niște ape în frigider să nu se încălzească. Dar nu știu unde e, o fi pe aici, pe undeva. Ăsta, căcatul ăsta, e frigiderul? Așa. Da, nu prea se merită cazarea asta. Bine, na, depinde, că sunt mulți care plătesc așa pentru locație, pentru clădirea antică din secolul nu știu care sau... Cam asta e fița, că e clădire veche. Clădire veche din secolul XIX sau nu știu.
Așa. Hai că vă arăt acum cum e. Vă arăt acum cum e până jos. Eu uite, mai e cineva aici până astea. Ok, ia fiți atenți aici. Cum e făcut. Uite ce perete. Aici a lăsat așa să vezi cum era înainte. Dar e făcut modern, e făcut mișto. De obicei astea vechi ori sunt foarte nasoale, ori sunt foarte mișto. Aici e restaurantul ăsta. Și aici ieși în stradă. Și uite, număr de Slovenia. Ljubljana. Pe aici e plin. Mai mult de fete decât bărbați, nu prea am văzut, nu știu, tineri mă refer. Și munți, ai palmieri, deci ai palmieri și munți în același loc. Cu marea, chiar dacă pare mai mult un lac, pentru că pe acolo ieși în mare, asta e ca un golf. Și pe acolo ieși în Marea Adriatică. Și iar munți, mare, golf. Ia uzi cum face vaporul ăla. Bă, ești nebun, nu știu dacă s-a auzit pe video. Ia. Comunalva Poliția. Și uite aici ce palmieri ce astea. Mișto, dar străduțele aici, deci când am venit, uite și aici, doar fete mașina asta. Când am venit, aici totul e mai mic în Muntenegru. Ai străzi mai mici, ai porți mai mici, ai case mai mici, geamuri mai mici, uși mai mici. Totul mai mic. Și inclusiv și oamenii, că oamenii, nu știu dacă oamenii sunt mai mici, dar oricum străzile foarte mici. Deci am intrat din Albania am trecut granița și toate drumurile, hai că mai oprim încolo un pic. Toate drumurile sunt, ei că sunt foarte leneși. Muntenegrini, știu că muntenegrini, dar foarte, foarte îngust. Tot. Uite, se uitau domnule ăsta la mine, că am zis de foarte multe ori numele țării, dar da. Ei că sunt cei mai leneși din Balcani. Și totul e construit în cuburi, așa, mi se pare. Totul e construit în stil cub. De aici că sunt cei mai leniști de aici din peninsulă, dintre toate popoarele. Și vezi, sunt și copaci, ai și păduri. Ai și păduri, asta e altă chestie. Ai păduri, chiar e umbră. Nu e ca în Albania să mor de cald, să le ieșim pe stradă, pe plajă. Aici ai și păduri, ai umbră. Da, deși că ar fi cei mai lene și ei, că sunt, nu știu, ei de fel sunt mai lenți, așa, mai cum sunt la noi, cred că ardelenii sau nu știu. Și da, sunt totul e mai mic, inclusiv drumurile. Deci am mers din Albania până aici în Kotor. Bine, nu chiar până în Kotor, până pe la Bar, cam așa. Bar e al doilea oraș cel mai mare. Cam până pe la Bar am mers pe un drum de la graniță, cred că nu știu câte zeci de kilometri, un drum ca ăsta, ca o alee, de fapt. Ăsta e mai bun ca ăla. Drumul ăla era și distrus. Cât de cât era mai...
mai zdrânțuit. Dar e drumul mult mai mic decât mă așteptam. Efectiv o alee, cum vedeți aici, o alee cam așa, o bandă, dar ce să vedeți, nu e doar o bandă, nu e sens unic și atât. Aici e drumul doar de atât, aici e drumul foarte strâmt, cum îl vedeți aici. Așa a fost de la graniță câteva zeci de kilometri până la Bar, până în orașul, al doilea oraș de aici, din Muntenegru. Și drumuri foarte înguste, ai zice că e doar o bandă, dar de fapt merg mașini în ambele sensuri. La un moment dat am crezut, nu ne venea, la un moment dat am crezut, bă, oare o fi pe sens unic? Că nu prea mergeau mașini pe sensul nostru, doar pe sensul celălalt. Dar nu cred că era, cred că e pe ambele sensuri. Că trebuia să fie inscripționat sau ceva, dacă, sau nu ne dădea pe Maps sau pe Waze de aiurea așa. Cred că se putea merge. Și merg la limită să te ciocnești cu ei pe șosea. Era să luăm un motociclist pe capotă direct, care venea pe celălalt sens. Și da, leneș, uite, adică leneș să mărească și eu un pic. Hai că aici aici e monument sau e centru de ăsta istoric, clădiri vechi. Dar pe acolo, până în munți, n-avea niciun motiv să lași o bandă. Știi ce mai făceau? Mai peciuiau așa aici, cred că jumătate de metru, unde vedeau că e prea îngust și n-au loc să treacă două mașini, mai peciuiau cu jumătate de metru, încă un pic, asfalt, așa, la mișto, să ai loc să te tragi în dreapta, să faci loc să treci. Și aici ne-am blocat, că pe drumul ăsta, ce faci dacă vine unul dincolo și unul dincolo? Ce faci în cazul ăsta? Trebuie să dea unul cu spatele sau să vă băgați undeva sau... Da. Și cam asta e pe aici. Cam asta ar fi. Deci da, am ajuns în sfârșit în Muntenegru, perla din Balcani sau bastionul rușilor sau Elveția Balcanilor sau ce alte denumiri vreți să mai dați, pentru că e un loc foarte renumit.